Chestia e că... Iată-te nepoții tăi! Da, bine, bine. Frumos, frumos. Mă fă figura aia. Da, asta îmi place. Păcat de marele unghi Stan. L-am lăsat baltă degeaba. Hei, ați simțit asta? Wow! Hei, hei! Wow, wow! Asta e! E șansa noastră! Ce ați pățit, fraților? Piper! Nu-i greu, credeți-mă! Doar încadrezi și apeși butonul. Așa! Fugiți! Înapoi la parcă! Repede! Fotografia! Băi, dacă te simți mai bine, am tone de poze cu castorii aia, omule! De ce m-aș simți mai bine? Gata, hai să plecăm de aici, fraților! Bine, acum e acum! Sus, parlentilele! Sus, fă o poză! Ce faci acolo? Mai am doar unul, stai liniștit! Dai! Te rog frumos, bunule, ne mai spui niște povești amuzante? Orice pentru partenerii mei de pescuit. Bunule, eu vroiam să spun că te iubesc, bunul. Hai, lasă-o! Aha, domnule, care e problema dumitale? Poate că pe bătrânul ăla nu iubește nimeni, bunule. Da, eu... Sus, castorii! Suntem tot noi, castori. În cravașă! Peștii vor să se răzbune! Înotați, băieți! Înotați! Ușor, ușor! Ia-l, bă! Încotro să o iau! Ia-o spre cascadă! S-ar putea să fie o peșteră acolo! S-ar putea?